Bine v-am găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii februarie. Dragii mei, eu sunt Ana Fătescu, astrologul vostru, aici pe canalul vostru de YouTube, dar nu numai. Vă invit să vă abonați acestui canal în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă informez că acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți mai multe detalii, mai multe informații, doriți să aprofundați amprenta voastră astrologică, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi și prin intermediul cărora vom reuși împreună să deslușim tainele destinului vostru. Dragilor, mă găsiți și pe paginile rețelelor de socializare, respectiv Facebook, Instagram și TikTok, cu terapie prin astrologie. Luna februarie este o lună a iubirii, după cum bine știți, așa că doresc să urez la mulți ani tuturor vărsătorilor, să vă aducă această lună toate binecuvântările de care aveți nevoie, multă iubire, multă sănătate, împliniri și, bineînțeles, să vă găsiți direcția în acest nou an. Vă reamintesc faptul că dacă vă cunoașteți zodiile în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale, atunci ar fi benefic să ascultați și videourile aferente acestora, astfel încât să aveți o imagine cât mai amplă legată de modul în care luna februarie vă va influența parcursul. Haideți să vedem ce ne-a pregătit această lună. Bun găsit, dragi nativei zodiei Pești, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii februarie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Înainte de a începe, doresc să vă urez la mulți ani tuturor celor cărora vă sărbătoriți în luna februarie, dragii mei. Vă doresc să aveți parte de multă iubire, sănătate și de multe binecuvântări pe toate planurile vieții voastre. Dragii mei, pentru voi începutul de lună este unul intens. De fapt, toată luna februarie este una intensă, se petrec multe evenimente astrale în semnul vostru zodiacal. La începutul lunii aveți chiar o frumoasă conjuncție între Venus, care se află în semnul vostru zodiacal, și Neptun, guvernatorul vostru, care și el se află în semnul vostru zodiacal. Iar acest lucru vă poate face să deveniți mai visători, mai idealiști și cumva să deveniți chiar melancolici. Poate unii dintre voi vă întoarceți cu mintea și cu sufletul în trecutul vostru la o anumită relație care v-a marcat la un moment dat în viața voastră și vă aduceți aminte de experiențele frumoase trăite în cadrul acesteia. Fie unii dintre voi chiar vă întâlniți cu anumiți foști parteneri, iar acest lucru vă poate răscoli, vă poate trezi diverse senzații, diverse stări și vă va face să visați cu ochii deschiși. Dacă vă aflați deja într-o relație, ei bine, puteți să aveți tendința de a idealiza partenerul de cuplu și de a idealiza relația în sine. Și după ce trece acest aspect astral, să vă treziți la realitate, să vedeți că lucrurile nu sunt chiar așa cum le-ați visat voi. Nu înseamnă că sunt rele, dar totodată, da, nici înspre acea perfecțiune la care visați voi. Așadar, la începutul lunii este bine să fiți atenți la modul în care dozați până la urmă această visare, această dorință de a vă conecta foarte profund cu partenerul de cuplu la un nivel așa aproape spiritualizat, să încercați chiar prin fel de gesturi să-l faceți pe cel de lângă voi să înțeleagă, să-l faceți pe cel de lângă voi să înțeleagă ce anume simțiți în momentul respectiv. Atenție la excesele de ordin fizic, pentru că puteți fi tentați să abuzați de senzualitatea voastră și de calitățile voastre fizice, așadar dozați-le astfel încât să nu aveți fel de deziluzii. Și de asemenea, bucurați-vă pentru că aveți parte și de trecerea lunii prin semnul vostru zodiacal și acest lucru vă pune în contact direct cu emoțiile voastre și vă permite practic să înțelegeți mai bine ce se întâmplă cu voi în contextele sociale din care faceți parte.
În felul acesta puteți să structurați mai bine contextele sociale, să selectați mai bine oamenii cu care interacționați, să deveniți mai autoritari acolo unde este cazul, unde simțiți că oamenii fac abuz de bunătatea voastră. Deci, începutul de lună este foarte bun pentru a face ordine și pentru a vă structura planul acesta social și pentru a înțelege mai bine ce se întâmplă și în segmentul relațional, da? Dacă într-adevăr vă iluzionați atât de tare și apoi reveniți la realitate, ce puteți face ca să îmbinați cele două planuri, da? Să ajungeți la un consens între cel ideal și cel realist. Mijlocul lunii va aduce un alt aspect pozitiv care creează posibilitatea de a reconsolida granițe și structuri în ceea ce privește relațiile cu cei din jurul vostru. Totodată acțiunile voastre vor fi orientate înspre cuplu, familie, cămin. Veți fi mult mai grijuli cu partenerii voștri, cu familia voastră, dar trebuie să fiți atenți în sfera socială pentru că pot apărea diferite animozități. Vă puteți certa cu anumite persoane sau puteți avea tendința de a fi mai impulsivi, mai recalcitranți, mai înțepători, iar acest lucru să îi rănească pe cei din jurul vostru și cumva să-i facă să se îndepărteze de voi. Deci la mijlocul lunii trebuie să fiți un pic atenți la aceste aspecte pentru că riscați să alterați niște relații care ele în fond vă sunt benefice, dar pentru această perioadă aveți tendința voi să le încărcați cu o anumită tensiune, da? Să vă poziționați așa într-o zonă de superioritate și cumva să-i faceți pe ceilalți să se simtă prost. Deci, atenție mare la modul în care vă gestionați emoțiile în raport cu ceilalți. Faceți-o într-un mod elegant, într-un mod empatic și încărcat cu diplomație, astfel încât să mențineți niște parametri benefici toate aceste lucruri și să nu regretați ulterior că aceste acțiuni de moment pot strica niște relații care au un viitor important în parcursul vostru evolutiv. Finalul lunii pentru voi aduce un alt eveniment surpriză și anume faza de lună nouă din semnul vostru zodiacal din ultima zi a lunii februarie. Iar acest lucru vă aduce posibilitatea de a vă conecta foarte, foarte intens la nevoile pe care le aveți în planul acesta profesional, pentru că și soarele se va muta pe data de 18 februarie în semnul vostru zodiacal. Și atunci, cele două planuri, cel conștient și cel emoțional, se vor uni și vă vor ajuta să căpătați claritatea de care aveți nevoie în segmentul socioprofesional, astfel încât să vă fie mai clar ce vă doriți, cum vă doriți, de ce vă doriți aceste lucruri și să încercați să le și materializați. Atâta că finalul de lună este benefic pentru a conștientiza, pentru a observa, pentru a analiza, nu neapărat pentru a exploata anumite oportunități. Pentru că este posibil să fiți încărcați de anumite frici, de o anumită neîncredere, de o anumită nesiguranță, iar acest lucru poate strica lucrurile. Așadar, momentan observați. Ulterior, da, în luna martie, veți putea trece la acțiune. Mai mult decât atât, puteți avea șansa de a cunoaște persoane noi într-un mediu social, într-un mediu din afara muncii, dar persoane care să aibă o influență importantă asupra parcursului vostru, inclusiv profesional, persoane care exercită o anumită autoritate în fața voastră, persoane care vă pot deveni mentori, persoane care vă pot deveni ghizi, de la care să aveți de învățat realmente. Este important pentru voi să nu vă simțiți ca și când voi sunteți în inferioritate, ci să vă deschideți, să includeți zona aceasta de smerenie în viața voastră, astfel încât să înțelegeți că indiferent la ce nivel vă aflați de profesional, ce nivel spiritual, întotdeauna este loc de mai mult și de mai bine. Mai mult decât atât, cu nodul nord proaspăt trecut în semnul vostru zodiacal, menirea
voastră în următorul interval de timp până în august 2026 este aceea de a vă găsi scopul, de a vă vindeca, de a vă vindeca prin iubire, de a vă vindeca prin credință și spiritualitate și la rândul vostru să contribuiți la vindecarea celor din jurul vostru. Inclusiv în plan profesional este benefic să aplicați această latură spirituală, indiferent de domeniul vostru de activitate. Pentru că ideea de credință nu ține cont de locul în care ne aflăm sau de activitatea pe care o avem. Credința este pur și simplu, ne însoțește pretutindeni în fiecare moment al vieții noastre. Așadar, încercați să faceți lucrurile dintr-o zonă de smerenie, dintr-o zonă de credință și dintr-o zonă de empatie, atât față de voi cât și față de cei din jurul vostru, dragii mei. O lună interesantă pentru voi, o lună care vine cu multe evenimente astrale importante pentru evoluția voastră. Majoritatea sunt benefice, bineînțeles că trebuie să existe și câteva provocări pentru că doar așa putem evolua. Așa că încercați să întâmpinați ideea de schimbare și ideea de provocare cu brațele deschise și să le vedeți aceste lucruri ca pe niște oportunități de creștere personală. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Pești în luna februarie. Înainte de a extrage mesajul cărților Oracol, am să vă citesc un mesaj din această cărticică cu mesaje de iubire, pentru că ne aflăm în luna iubirii, să vedem ce anume are să vă transmită. Bun. Nimic nu e mai prețios în lumea aceasta decât sentimentul de a fi dorit. Iată cât de frumos. Da? Acum haideți să vedem și care este mesajul cărților Oracol pentru voi în luna februarie. Ok, a vrut să iasă. Ei, ce frumos! Îmbrățișez schimbarea cu grație. Și ia uitați-vă ce element apare în acest card. Să fie oare simbolul vostru? Da? Și acompaniat de lună. Deci emoția. Aveți mai multă încredere în intuiția voastră, în sentimentele voastre, pentru că ele reprezintă călăuza voastră, nu ce e aici, ci ce e aici, da? Așa că îmbrățișați schimbarea, lăsați-o să pătrundă în viețile voastre, pentru că doar așa puteți evolua. Dragilor, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna februarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare, pa, pa!